că am mers de tăbuță. O să și vadă de ce fac treaba asta. Știți că noi ne-am făcut tocmai... Stai. Aici nu e audio asta, vedeți? Da, totuși, de să lăsăm așa cu apă. Și uite, noi venim pam aici, așa. Și aici, efectiv, nu vine apa. Deschidem și noi astăzi o să facem și o casă, dar nu de lemnul ăsta. Aici o să fie, aici o să punem toate diamante, emeraldele. Nu știu ce o să avem baza. Ce e că Jude nu știe. Da, am vrut să zic, mi-a dispărut pandalinul, nici nu mai aștept, să nu știu dacă am spus. Dar nu pot să stau așa fără topor, adică toporul. Că trebuie foarte mult lemn. Și nu orice lemn, că hai să facem lemn închis așa. Sau, da, logica minică. Da. Bună și idee. Da. Am distrus bambustul. De ce numai mie mi se întâmplă asta? Eu pot să-mi dau seama, dar nu... Ai mamă. Eu... Mai trebuie ceva lemn închis. Și ca asta să știți că de unde o să luăm lemn, de acolo o să și locuim. Aglomii măi, știu un spațiu deschis. Uite ăsta e fi bune casă în copac. Până la urmă, de ce să nu profităm de el? Cum nu ne facem noi pe haita asta case în copaci? Nu știu să fac case în copaci, dar bă, sincer, 400 cu ne-a dat bine de unde e ăsta. Că nici nu o să terminăm casa pe episodul ăsta, efectiv. Avem prea mult de drum. Și m-am gândit, eu am chef de Minecraft, dar m-am zis, vreau cele mai multe vizualizări, vă rog frumos, v-am spus și m-am dat o șansă la ăla cu pahar, știți unde vrea să cuie tot elixirul ăla. M-a zis, măcar 6 vizionări. Și câte? Nici nu știu câte sunt acum. O să vă zic mai târziu după ce am prins televizorul. Dar întâi trebuie o lumină. Uite. O lumină. Avem o toiță. Noroc de noroc. Deci, haideți să mai spargem. Nu suntem. Asta înseamnă să fii pădurar. Nu să stai. Pentru că am văzut, am zis, și titlul ăsta să-i pun. Mi-am făcut o casă mare. Eu știu cum o să-mi fie casa, dar nu o să o terminăm. Astăzi nu mai facem materiale, am lumină, mă face și din ceva, dar ceva lumină că nu mai văd nimic aici. Nu-i nimica. Știți cum e treaba? 30. Punem-o de asta, dacă nu mă înșel. Dar face lumină, sigur. Dar stai un pic. De ce nu faci în zi? Păi asta înseamnă să fii pădurar. Să faci zi și zi. Gata. Acum, ați văzut? Bun. Când am minat copacul ăsta. E mai bine spai lemn cu picășoara. Știi ce? Atât o să lăsăm. Mamă! Bun. Dacă mă întrebați ce o să fie aici mai țineți când am închis pe mandalin. Un puiuț de mandalin. Aici vreau spațiu, nu mai vreau atâta pădure și pădure.
Deci am zis, mă, de ce ai prinde bine o casă? Deci dacă puneți niște stică, am dat-o pe numai lemnul să lăm. Deși ăștia unde mi se stică, dar de să mă uit după ei ca să-mi dispare tot. Pentru că nu-mi plac toate astea, așa că, de ce nu? Gata. Copacul ăla mai nu se face cu ei, dar o să vedem noi. O să fac casa asta pe un munte, așa mi-e dat bine, că vreau să fac așa niște scări, dar știi cum scări. Și asta o să-l am, că... Na. Dar nu știi că acum topoaie pentru asta, mi-e de pe lemn de asta. Stai că avem un musculiț aici, zice că s-o morir, aici viața ea, stai un pic. O dispărut în fine. Hai să revenim din nou la Minecraft. Haide mă mănâncă! Dacă mai văd pe aici și nu mai minez, înseamnă că mă cut după ea. Zvanica. Mă, dar ce mă mănâncă, mă, dar nu spun din. Mamă, la voi scrie să comentați dacă astăzi plouă. Că la mine sigur plouă. Uite, vezi copacul ăla. Acolo de nu mă înșel. Nu, că acum mă duc și să-mi termin. Hai să trecem înapoi la treaba noastră, da? Pentru că v-am zis, măcar toporul ăsta sunt niște stădice. Nu știu cât nem n-am adunat. Am adunat ceva. 61, mamă, nu vine să cred. Să mă unt. Deci o să avem o etemitate lungă. Hai mă să facem ăsta. Nu, dar nu l-am dat ăsta. Să termin ăsta. Uite așa intră câteodată pe episod cu materiale făcute. Exact așa stau. Să miști. Și credeți-mă, n-a trișat de alta asta pe rog numai ca să-mi fac un edit. Nu. Logica Minecraft-ului. Nu știu tot se aude, dar mică mai fel. Asta e un copac mare. Păi mi se strică tot pe ei. Mamă! Parcă văd că și ăsta să mi se strice. Pam. Nu știu, hai că mi-ajunge. Pam! Am zis eu că mi se strică. Când am zis pam, mi s-a stricat. Cât astea? Dați-mi aici să vă văd eu. Nu mai mi-e de băieți ceva lemn mai închis. Am și uitat de diamante, mă. O să îi luăm pe data viitoare, să zic așa. Nu știu, i-am pus cred că eu. Am și uitat de diamantele alea. Nu că o să mi le iau înapoi, vă zic. Nu. Fa. Mă trebuie să spargem și până și ăsta. O să vă zic încă ceva. Vreau să dați un like. Să vă câți mai mulți abonați, ca de obicei. Trebuia să am un iron pe aici. 10. Deci facem niște sticuri. Uite că și avem. Noi facem din asta. Lemn și sticuri. Nu mi-e fermă lemnul ăla. Asta în fine. Un pic de iron. Bun. Și mai să luăm diamantele. Și nu o să fac un pickaxe. Ăsta să usa. Ăsta. Mai micuțele. Deci. Pum! Pum! Ne-a te dus tu, lasă că te prind eu și te omori. Zombile. Vezi și musculița asta numai până la mine, că nu o caut acum Maria, mă distrați un pic. Mamă, deci nu, că numai pe... Du-te,
de aici. Acum mâine merg așa un pic. Acum sigur. Bun, am zis că mai duc pe diamant. Unde m-am dus eu? O să mă bag pe creativ ca să nu stăm lungim atâta de mult. La diamante. Diamante, diamante. Diamante, diamante. De... Guai câte diamante sunt. Oh. Mama. Ziceți odată, oai câte diamante? 5 diamante. Mă, nu știu atâta noroc, dar sincer, 5 diamante, am mers bine, domn. Acum, să grăbim, fă rapid, că... Uai, deja 10 minute și n-am apucat să facem casa. O să mă dau acum rapid pe creativ să găsesc un loc de apă de post. Zile, că nu mai e cu baica. A venit și George, dar George, hai că eu duc. Ce ai vrut? Au venit și George, nu știu, camera mea. Am zis că facem live astăzi, dar, sincer, n-am pe el. Deci, în video, bă, du-te de aici, mă, George. Doamne, mamă, eu nu pot să cred, mamă, cum am făcut chestia aia. Ce doar cu la mea, cred că ne-am și omorât. Mă țineți acolo, acolo am crezut că e bambuș. Mamă, deci până ce o să... Ce bambus acolo, dacă mă găsești? Uite, lavă. Haide, mă, un loc de adăpost. Și nu mai depărta de casa mea. Nu, că aici e deja la câțiva metri. Eu așa un pic pe munte. Pentru că am găsit foarte multe mâncare. O să mă duc prin partea asta să văd dacă găsesc. Deci până ce se face lumea... Haide capul meu. Ia pe munte, uite muntele asta. Hai mă, dar munte, nu putem face noi. În munte place. Deci ca să o să iasă mai, dacă nu pun bulion cu TNT pe un copac. Ok, hai să facem chestia asta exact acum. Lăsăm doi și diamantele. Am un TNT, hai să facem chestia asta. Am un intestin. După aceea să ne aruncăm. Unde ești TNT-ul de frate? Hai să încercăm chestia asta. Unde e un copac? Hai mă, acum. Sunteți gata? Hai bă să nu umplem ca lumea. Mamă, că nu vrea să deschid seria. Oh, intestin. O să ne ridicăm sus, că știi ce o să se întâmple? Mamă, fiu intestin. Fiu intestin. Măcar i-am dat cădeona și o să uitați cum a bubudit. Am distrus un pic seria, cum am spus. Mamă, ce-am găsit? Muntele. Mamă, dați mulți copaci. Nu-mi place, mă ședui să fie lângă casa mea era acolo. Eu așa munte ca... Și nu vrea nici departe. Dacă o să mă duc pe muntele ăla și gata. Mamă. Se blochează seria. Ai de capul. Ce am găsit? Stați un pic, mă duc să chem pe George. Nu pot. Am găsit și eu 5 diamante. Bă, tot mă duceam să fac casă, să caut o munte și am bambușuri.
ăștia. Tu ești pe creativ. Da, mă, ca să mă duc să caut un munte. Bă, și de aici veneau toți pandalinii. Haide, viața mea, bă, și cât am mers? Nici nu știu. Mama. Sincer, am mers ceva, dar o să... Bă, deci aici era cel mai mulți bambuși. Mamă. Deci, total, se schimbă. Nu pot să cred. Nu, că de aici venea altă să efectiv. Îmi bag sub pita. Picat. Mamă, ce subiect. Mamă, deci nu pot să. Uite, lemn de ăsta trebuia închis. Ne. Nu, că de aici nu mai vine niciun munte efectiv. A, dar încă ăsta și ăsta. Că nu o să ne debudească. Vedem după ele. Așa se face, ați văzut? Dacă aș ști și de mai spre casă. Bă, de apă să fie. Haide, mă. Nu se poate. Ce v-am zis? Vedeți casa? Nu, pe muntele ăsta să ne facem din păcate. Dar cum să faci pe munte? Dacă nu... Bun? Aici. Dar cum o să facem noi? Hai să distrugem cât timp fac? O, 17 minute. Am pe munte liber. Nu, că aici pe bune că bubuie și dacă nu e pare eu pam. Că n-am ce să mai fac acum. Stau eu sau... Hai să dau foc. De exemplu că... Pentru că focul... Ia. Pam. O să bude, vă spun, dacă nu conjur. Ups. A fost o greșeală. Bă, gata. Gata. Bă, nu vrea să... Hai. Nu. Bun, da, am oprit eu tot focul. Este... Deci, cam atâta. Am găsit și idealul. Ăsta o să ne fie. Na, nu găsim. Pam! Așa se bubuie. Pam! Vezi? Așa se face când de să scapi. Pam! Și... Pam! Ce simplu. Tine fac un live Minecraft. Dar stai un pic. Și pe astea și nu mă foarfecă. Pentru că... Tăiem frunzele.
Nu, gata, aici nu o să-mi fac casă pe munte. Gata, m-am plictisit. O să fac casă, unde e casa mea întâi? Am găsit că de pătura asta. Dar... unde mi casa? Nu mai înțeleg nimic. Hai că aici sunt diamante. Garden știu că e destul. Garden aici o să nebuni. Uite, vezi? Nici nu mai știu nimic casa. Știi cum facem? Chestia asta. Sunteți gata? 3, 2, 1 și... Hristos a înviat! Și am ajuns acasă. Bun. O să ne lăsăm toate itemele și truda viitoare să vin cu totul pregătit. Dacă nu uit, dacă uit, asta e. Diamantele, tot ce trebuie în chest, deci o să ne revedem data viitoare. Pa!